Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Minecraft pe survival. Vom crea o lume și apoi vom face o casă. Și sper ca să vă placă această serie pe canalul meu nou. Și dați acolo un like, un subscribe și mai bine hai pe creativ ca să fac o casă. Și apoi vedem ce facem. Ne facem o casă și apoi ne ieșim și ne dăm pe survival. Că ne trebuiesc resurse. Și nu le iau de pe creativ. Fiindcă n-ar mai ieși nimic. Haide. Intră mai greu, nu știu de ce. Gata, intrăm. Gata, am intrat. Asta este casa mea. Cu căței. Cam asta este casa mea. Doar am intrat să vă arăt. Dacă vă place, dați un like. Casa. Aici am vrut să fac o fântână, dar nu m-am gândit așa cum cred. Așa, am revenit. Și așa arată casa mea din exterior. Nu am lucrat foarte mult la ea, dar mie îmi place. Bine, pe lângă mai sunt și casele prietenilor mei. Dar aici e a mea. Aici e locul meu. Vii, te tragi în leagăn. Mie îmi place locul ăsta. Aici am vrut să fac un fel de bunker, dar am vrut mai întâi să fac de asta, de encantat. M-am gândit mai mult la asta. Aici vii să te așezi să mănânci. Uite așa. Îți iei mâncare. Da, o să ies să mă dau pe survival. Cred că pe survival fac o lume pentru survival, nu intru pe asta. Doar am vrut să vă prezint casa. Așa. Minecraft. Nu. Minecraft. Și da. Cam apăsați acolo pe butonașul de like să facem 10 like-uri. Mai mult de atât nu cer. Când o să fim multă lume. Nu. Da, frățiorul meu mai mic. El e. Ce vrei, Nico? Nico, ce faci? Da. Frățiorul meu mai mic, el. Dacă auziți un glas de bebe. Da. Da. Hai, Bobo. Mulțumesc. Nu mai vreau. Da, hai că intrăm acum pe lume. Așa. Primul lucru care vreau să fac e să mă duc să iau niște lemn, dar ce bine că mă spawnă într-o pădure. Da, să fac un crafting table.
și îmi fac lemn. Sau nu să mai luăm? Hai că mai luăm. Așa, mai luăm căpacul ăsta. Vreau să mergem să ne facem și destul de mâncare. Iar zic că mi-a jungat de bucățile. Așa. Nu. Așa. Opa, așa. Să craftăm. Unde? Da? Încă 4. Mama! E bun. Atâtea. Bucățile. Ăsta un pic, așa. Nu mi-e de ajuns. Și niște sticuri. Atât zic că mi-ajung. Să fac niște iteme. Două topoare, două pickaxe-uri, două săbii și două lăpeți. Eu zic că mi-ajung astea. Așa. Mergem să căutăm un loc unde să săpăm. Clipul ăsta o să fie de 10 minute și o să revin eu cu altul. Așa. Ne apucăm aici să săpăm. O să facem rost și de niște torți. Revin când găsesc iron sau hău.